Vineri seara, pompieri au fost sesizați prin sistemul unic de urgență 112 cu privire la un incendiu care a izbucnit la o casă din Copaciu, comuna Ghimpați. Incendiul a luat proporții destul de rapid, până când și-au făcut apariția pompierii, cuprinzând și casa vecină. Un incendiu destul de puternic a izbucnit în această seară în sat Copaciu, comuna Ghimpați. Incendiul se pare că este destul de puternic, având în vedere că s-a și extins la alte case. Pompierii au intervenit în forță cu 3 autospeciale și se luptă de cel puțin 2 ore cu flăcările. Spusele martorilor, pagubele se pare că sunt destul de însemnate. A fost nevoie de intervenția a 3 autospeciale de lucru cu apă și spumă, 2 aparținând gărzii de intervenție Mihăilești, cărora li s-a alăturat și una de la Giurgiu. Până la sosirea pompierilor, localnicii apucaseră să intervină, însă totul a fost în zadar, pentru că flăcările au cuprins gospodăriile foarte repede. Am auzit că a luat foc și am intervenit, am venit în forță să putem să ajutăm și noi. Cu ce am putut până a venit mașina de pompieri, am dat drumul la apă, cu furtune, cu asta, dar focul fiind s-a extins prea mult, până a venit pompieri încă par ceva și în fund 80% din construcție ce a fost ars. Ce eram mai încolo, am crezut că a dat foc la gunoaie, la ceva, am stat așa câteva minute și am văzut că s-a aprins flacără mare și am venit încoace, scotea din magazin de acolo și am văzut că a luat foc. Înțeles că s-a mai și extins? Da, la vecinul aici, în rest nu știu nimic. Când am venit erau flăcări, altceva nu, i-au ars, acolo au rămas decât câțiva, din tot ce a avut. Focul destul de puternic a distrus mai mult de 80% din agoniseala oamenilor, iar pe lângă pagube materiale suferite, mai multe animale aflate în gospodărie au pierit și ele în flăcări. Acest incendiu, până la sosirea pompierilor, s-a extins și la locuința vecină. În incendiu au ars acoperișul celor 2 case, 5 anexe, precum și foarte multe piese de mobilier, electrocasnice, obiecte personale, obiecte vestimentare. Cu toate că martorii spun că incendiul s-ar fi produs din cauza unei centrale pe lemne, până la finalizarea cercetărilor, cauza rămâne necunoscută.